Bine ai venit! Aceasta este o meditație cu care îți poți începe ziua, dimineața, ca să te umpli de energie și să fii sigură că îți dedici acest timp ție. Începe prin a sta într-o poziție confortabilă. Poți sta cu spatele drept, dar fără rigiditate. Poți păstra ochii închiși. Inspiră lent pe nas. Expiră ușor pe gură. Încă o dată. Inspiri și la expirație lași somnul să se desprindă de tine. Este începutul unei noi zile. Nu trebuie să fie perfectă, doar deschisă. Imaginează-ți acum deasupra ta o lumină alb-aurie, caldă, vie. Nu este o lumină statică, este o lumină jucăușă, care coboară încet spre creștetul capului. Și în momentul în care te atinge, simți o claritate proaspătă, ca și cum aerul din minte devine mai curat. Lumina se răspândește în cap, activează atenția, îți trezește curiozitatea. Spațiul mental devine mai larg. Coboară spre ochi. În spatele pleoapelor apare senzația de prezență, iar în centrul frunții se activează intuiția, care va fi cu tine astăzi pe tot parcursul zilei. Ajunge apoi în gât. Respirația devine mai liberă. Vocea ta interioară capătă încredere. Ai voie să te exprimi. Lumina alb-aurie coboară în piept. Aici creează un spațiu de siguranță, ca un centru stabil în interiorul tău. Indiferent ce apare azi, ai unde să revii. Cu fiecare inspirație, pieptul se deschide. Cu fiecare expirație, dispare presiunea. Lumina ajunge în plexul solar. Aici aprinde energia de acțiune, nu forțată, direcționată. Simți un impuls calm de a face lucruri care contează pentru tine. Apoi coboară în abdomen. Pare un sentiment de încredere de bază. Ești susținută. Nu trebuie să controlezi totul. În zona bazinului și a șoldurilor, lumina devine mai densă. Aici se așează stabilitatea. Creativitatea are nevoie de siguranță ca să apară, iar corpul tău o creează chiar acum. Lumina coboară pe picioare până în tălpi. Te conectează cu pământul. Ești ancorată. Ești prezentă. Ești pregătită. Acum, întreaga ta ființă este umplută cu această lumină alb-aurie. Nu te agită, ea te alimentează. În centrul pieptului apare un punct cald. Acolo se află spațiul tău creativ.
Un loc unde vin ideile fără presiune. Respiră direct în acel punct. La fiecare inspirație, el se extinde. La fiecare expirație, împrăștie liniște în tot corpul. Iar acum, ia-ți timp și setează o intenție simplă pentru ziua de azi. Rămâi câteva momente cu acest gând, cu această energie calmă, siguranță interioară, spațiu pentru idei noi. Când ești pregătită, începe să miști ușor degetele. Inspiră profund și încet deschide ochii, păstrând în tine această stare de prezență activă. Ziua nu trebuie să te consume. Poate fi locul în care să creezi